Salutare prieteni și bine v-am găsit la un nou episod din Far Cry 3. Acesta este episodul 4 dacă nu mă înșel, deci haideți să începem. Acum ce avem de făcut? În episodul anterior am luat ciupercile alea, tot era foarte ciudat. Acum trebuie să mergem să vedem ce mai face fata. A deschis ochii. How you feeling? You got away, that's how I'm feeling. The doctor's a real trip. Oh, he's harmless. Aici o să fie un moment foarte emoționant. He carried me. Și pe mine m-a emoționat. Chiar dacă e decât un joc. At some point I passed out. The doctor saved me. I'm glad you made it. It's been really rough. Jason, what's wrong? Grant, Aoleu, îi spune că a murit. Stop. Daisy. Mamă, deci aici chiar un moment emoționant, adică pe mine cel puțin mai ia cu fiori. So that's it? What's this? Are you gonna be okay? I've got to talk to the doctor about the others. You sure? Jason? Whoever did this, whoever killed Grant, deserves to die. Can I talk to you? By all means. I want to thank you for saving her. Think nothing of it. 3 of my friends and my little brother are missing. When I find them, can I bring them here? Absolutely not. I cannot afford to have Vass's captives here. His men buy product from me todo el tiempo. Then this is the safest place. He won't think to look for them here. Please, doctor. Let him bring the rest here. They'll die otherwise. Agnes. How can I refuse you? Of course they can stay. Oh, I'm going to need a double dosage E nervos omul. to calm my nerves. I'll be fine. Bă, Wait here, alright? tot ce zic e din nou să nu o violezi. Deci să înțeleg că asta este... Cum să zice, iubita mea? Yeah, she's fine. Thank you, Dennis. You made this happen, not me. It is your victory. Where are the others? Is there Mai avem un punct de băgat. Haide să-l băgăm la... Ce zice aici? Nu. Nu. Vreau la... Aici parcă aveam un punct. Sau unde aveam? Aici mai facem încă un... încă o chestie din asta. Ia hai să vedem câte tatuaje avem. Nu avem foarte multe. search for them? Anything to help me find them? Așa, ni s-au mai făcut rechin sau The delfini. pirates use a satellite dish for communication on the Medusa. You could enter the comm room and listen in on the signal. What's the Medusa? A ship that has been beached nearby. Deci o să spunem cu Pirates asta. guarding it. The path of the warrior, Jason. Train your body and your mind will follow. Deci, după acel moment emoționant în care ăsta vorbește cu iubita lui sau ce, o fi fata aia, adică Daisy, haideți să facem și o treabă ceva mai bărbătească. Haideți să vedem ce putem face în următoarea misiune. Deci, încolo. După ce facem misiunea asta, vreau să încerc eu să fac următoarea, cum îi zicem, adică să fac să am mai multe arme, înțelegeți voi ce vreau să zic. Să pot să țin mai multe arme după mine. Mă oftică tutorialele astea.
Nu vreau asta. E destul de departe asta. Dar știu că tot timpul am făcut așa, adică m-am mai jucat Far Cry de 2-3 ori, niciodată nu l-am terminat. Odată am fost eu cam pe la jumătatea jocului, adică atunci când trebuia să trec în cealaltă insulă, dar nu am mai făcut asta. Acolo un ATV. Da. Deci mergem destul de mult cu asta. Am impresia că o să aterizez fix pe muntele ăsta, dar nu contează asta. Încerc să mă mai ridic sau să-l evit mai bine. Haide mai sus, mai sus. Nu pe el. Nu. Da. Cam așa se aterizează. Avem o bug aici. Cum cobor eu pe aici nu știu. Băi, cam așa. Va, aud pe cineva. Da, da. Ce pot să fac aici? Să mai controlez. Oleu, am luat foc. Ăștia au alte puști. Sau cum? De ce nu se încarcă? Nu pot să înțeleg, dar în fine. Hai. Mergem mai departe. Hai să ne mâncăm aici. Mergem și cu băcuța. Până acum am mers cam cu tot ce se putea merge prin jocul ăsta. Ăștia sunt amici, dar sunt prea proști ca să mă vadă. S-au mai văzut. Nu pe aici. Deci pe aici. Îmi place modul ăsta așa de a randa chestii în Far Cry. Adică să vină cu detalii și alte chestii. Așa. Parcare făcută destul de ok. Aici este o treabă destul de complicată. Trebuie să îi omor pe toți ăștia de aici fără să se dea alarma aia sau ce-o fie. Deci nu trebuie să folosesc arma asta deloc. Urc în spatele lui și tec, da. Pac! Arma. Nu știu de ce nu ne-o dă. Poate trebuie să încarc sau cum. Avem încă un skill. Ce e asta? Aici nu mai merge să băgăm. Băgăm în ăsta pentru viață. Deci ne-am mai pus ceva aici. Stați, cum venea asta? Sunt doi sau decât unul singur? Sper ca ăsta să nu se miște. Opa, mai e încă unul. Aici mi se pare că unul singur, dacă te vede, nu mai pierzi misiunea. Deci aici trebuie să fii foarte extrem de atent. Și de aici luăm cheile. Avem nevoie de 3 chei, se pare.
Aici e destul de complicat din nou. Trebuie să fii destul de silențios. Pentru că ăsta te poate vedea în orice moment și nu poți să tragi cu pușca în el. Așa că... Da, da. Încă unul. Așa. Aici o facem foarte mult calm. Mai avem o cheie de luat sau nu? Da, nu mai avem. Opa, am căzut. Capsoman. Știu că nu ar trebui să am probleme cu nimeni. Haide că sunt bun. Aici? Sau cum? Pe unde? Ce trebuie să fac? Știu sigur, mai e încă o cheie ceva. O luăm așa frumos pe aici. Avem destul de mulți pe aici prin prejmă. Trebuie să ne ascundem foarte bine. E ăsta aici care nu mă vede. Da, nu-mi dau seama ce face el exact. Fumează sau face ceva în orice caz. Deci, ăla dacă stă acolo cu fața așa tot timpul, trebuie să mă duc la următorul. Deci următorul stă așa cu spatele. Hai că o să-l iau. Nu, nu, nu. Zic că e bine, zic că e bine. Zic că e bine. Zi, te rog că e bine. Da, se pare că nu s-a întâmplat nimic rău. Hai să mergem sus. Așa. Am asigurat zona deocamdată. Mergem sus. Și mai sus. Și aici ar trebui să se întâmplă toată treaba. Aici, din câte știu eu, nu e nimeni. Luăm asta. Și asta. Asta nu pot. Ce trebuia să fac eu aici? Parcă trebuia să vorbesc aici. Și asta. Deci, body armor e armura. Hey, calm the chatter. Someone triggered an alarm at the Medusa. Morons. They're closest. I can see it right now. Shit, they're coming for me. I'm ready. It's now or never. Acum o să se umple de oameni pe aici. Și mi se pare că trebuie să stau să-mi bat cu toți. Mi se pare, nu știu sigur. Dacă chiar asta trebuie să fac. Aici, în orice caz, sunt foarte mulți. Aruncat cu o grenadă. Mamă, doamne! Fix în ea m-am dus. Nu știu sigur dacă pot să părăsesc asta, deci. Adică să fug. Să încerc să fug, ia. Poate e o idee bună. Și cred că e o idee bună. Deci pur și simplu fug. Ba nu, nu trebuie să fug. Trebuie să stau acolo, deci nu vine să cred. Trebuie să-l omor pe ăsta. Pe ghiță ăla.
De ce ăla e? Trebuie să ajung la el cumva. Deci acolo. Păi și eu ce mai fac, mă, ca să ajung la asta? Dacă am plecat ca un nărod. Da, o să fie destul de simplu. Drac, a dispărat unii și cam mai e. Haide! Încarcă, încarcă! Haide, haide! Nu te lăsa! Unde, mă? Știu că era aici. A, uite-l, mă. Jania ta, mă, că sar peste tine. Bă, ce se ascunde, mă? Gata. Cam asta e. Mai trebuie să-mi omor pe cineva? Băi, tu ești nebun. Mamă. Ia, haide să mai facem niște... Să mai craftăm niște... alea, așa, asta. Am cu ce să fac, 3 chiar. A, da, dețin 3. Și eu te văd pe tine. Și mai avem unul unde e fix. A, urcă după mine, înțeleg. Nu! Oh, măta. Niciunie. Și cam, da. Acum mă sună Dennis. Now the pirates sent a message about. Jason, Vass wants us dead. There's no time to talk. Come to Amaniki village. We need your help. Gata. Am terminat și misiunea asta. Haide repede să încercăm să facem porcăria aia de ghioznan. Dar pe unde ești de aici? Tocmai pe partea asta. Deci, haide să ne uităm mai întâi pentru ce avem nevoie. De ce avem nevoie, pardon. Nu astea. Altceva că ăștia. Să vânez mai bine și altele astea. Weapon Slaughter. Deci avem nevoie de goat skin, adică cap. Haideți să căutăm un capră pe aici, care seamănă, mă, a capră. Asta seamănă a capră. Deci dacă ne dăm noi cu fast travel-ul aici, ce azi o să și facem, pentru că nu mai am timp să stau să mai filmez. Încă ceva mai multe minute. Deci am ajuns la asta acasă. Mai avem încă un punct, adică 2. Păi, deci aici avem. Aici avem. Eu zic că merită și ăsta un punctuleț. Aici avem peste tot. Haide să mergem la ce? La ce? Unde vreau să ajung? Stai să uit pe hartă. Aici la caprele astea. Pe aici 86 de metri, nu e mult, dar nici foarte puțin. Au. E perfect, am găsit și o mașină. Deci am cu ce să mă duc. Băgăm unul din asta. Să avem și viața full. Ne urcăm în mașină. Și haide să mergem. Stai. Pe cum? Aici e? Map, stai, nu. Bine. În altă parte, nu aici. Pe aici sus mi arată că ar trebui să fie. E după dealul ăsta în jos, nu înțeleg. De aici, fix aici. Pe dealul ăsta. Știu că am găsit eu odată. Și mi-am creat și unul din ăla. Acum să vedem ce noroc am eu. Știu că pe dealul ăsta erau. Și erau destul de multe. Și am nevoie de fix
Stați puțin imediat. De una. Deci de una am nevoie pentru a face aia. Și găsim noi una. Avem norocul ăsta. Nu văd niciuna. Asta nu e bine. Oare trebuie să se sponeze sau cum? Hai că o iau cu A. Despre semnul ăla. Poate aș găsi mai mult. Sau am noroc. Uite. Oh, uite. O să le omor pe toate. Stai. Gata, una. Deci, avem. Ce se aude? Deci, nu vine să cred până și aici, bro. Uite, încă una. Mamă! N-am mai prins ploaie niciodată în Far Cry. Mor. Deci, dau un set de gloanțe pe o oaie. O oaie, doamne, o capră. Haide să ne crăftuim și noi aia. Și închidem și noi episodul, că deja ne lungim. Așa, craft. Și dacă vreau de asta? Deer hide. Avem nevoie de rinocer. Rinocer, doamne, cerb. Păi, haide să salvăm și noi. Save. Am salvat. Păi, deci cam ăsta este al 4-lea episod din Far Cry. Vreau să vă zic să dați un like, un subscribe și un share dacă vă place această serie. Și vreau să vă mai zic că... No, cam asta a fost tot. Deci să nu ezitați să apăsați butonul de like. Până data viitoare, numai bine. Bye, bye!